Ai auzit noutatea cea mare? Nu, zi! Nu, stai să ghicesc eu. Angelina Jolie s-a împăcat cu Brad Pitt. Nu, e vorba de cineva din Pâncota. Angelina Jolie s-a împăcat cu cineva din Pâncota? Nu, dragă. Carmen, profesoara de chimie, nu mai predă chimia. Au dat-o afară din școală? Bine i-au făcut, că eu i-am spus de 1000 de ori. Carmen, dragă, nu e bine să te axezi pe chimie, că nu-i de viitor. Nu, dragă, nu au dat-o afară. Și-a schimbat profilul. Serios? Păi poza e aceeași. Nu profilul pe Facebook, Chantal. Materia de predare a preluat catedra de fizică. Serios? Da, am auzit în piață la coada de la Langoș. Ci că a avut o nouă provocare, schimbare de tapet. Bun, și de ce ne afectează această schimbare în mod direct? Păi, Andrei e la profilul de mate fizică. De când? De când e la liceu. Da? Eu credeam că e la profilul de educație fizică. Olguța, dragă, nu-l văd eu pe Andrei să termine liceul în următorii 5-6 ani. Doar știi ce incoruptibilă e Carmen. E tini. Trebuie să fie urgență. De unde știi? După cum zbârâie telefonul. Amy, dragă, care e urgența? Hai pe la mine să bem o cafă, că vreau să te întreb ceva. Uite, acum fug spre tine. Deci, cum îți spuneam? Păi, n-ai zis că fugi la Timi. Ba da, dar o să fug mai încet. Vezi că dacă Andrei e ghinonist, o să-l aibă pe Bau-Bau și ca dirigintă. Vai, ce bine că nu mai sunt la școală. N-ai putea să vorbești tu cu Carmen, să nu mai fii atât de dură cu elevii. Cel puțin până dă Andrei bacul. Eu pot să vorbesc, pentru că la vorbit am antrenament, dar nu știu cât de convingătoare o să fiu. Ei, dacă Carmen ar fi fost bărbat, mi-aș fi deschiat un astru la bluză, aș fi pus un picior peste altul și ți l-aș fi scos pe Andrei cu 10 în teză. Bun, stai că mă duc acum ca să nu se răcească cafeaua la clinic. Okay. Și ziceam că vorbești tu cu Carmen, să nu mai fii așa de sadică, că altfel rămâne băiatul meu corigent la chimie. De Carmen nu mai predă chimia. Cum așa? Păi a zis că vrea o schimbare de tapet și acum e la catedra de fizică. Da, dar fizica tot așa e ca și chimia, numai cu fân. Așa e. Nu era mai bine să schimbe freza decât catedra? Sau dacă a vrut o schimbare de tapet, să fi chemat zugravul. Da, naiba să-i mai înțeleagă pe profesorii ăștia. Și atunci se miră că rămân necăsătoriți. Îți dai seama, dacă mă făceam profesoară, rămâneam și eu nemăritată. Dar ce, ai vrut să te faci profesoară? Da? La ce materie? Biologie? Nu, la istoriologie.